Doamne ajută iubiți credincioși, bine ne-am reîntâlnit la o nouă emisiune Drumuri Spirituale. Intrăm în capitolul 2 al acestei cărți, primul volum de altfel din Ne vorbește Părintele Arsenie. Capitolul 2, Convorbiri duhovnicești, în care îi vedem pe tinerii călugări. Se pare că dintre ei erau chiar la începutul vieții lor în mănăstire, interesați de anumite aspecte de debut. Aspecte care s-ar putea să ni se potrivească și nouă. De ce am spus nouă? Pentru că oricât de mi se pare nouă că am fi înaintați în viața cea duhovnicească, tot la începutul ei ne aflăm. Și atunci, chiar dacă aici vom vorbi de viață monahală, de începutul vieții călugărești, noi vom parafraza la recepție și vom înțelege numai decât viață duhovnicească. Prima întrebare adresată părintelui Arsenie. Cu ce fapte bune trebuie să se întrarmeze mai întâi frații care doresc să intre în nevoința monahală? Cel dintâi lucru și înainte de orice. Ce formulare interesantă și pentru lingviști. Cu întărire, așa, adică chiar primul înainte de orice, nu? Trebuie să știe cel venit în viața monahală că este o intrare fără de întoarcere. Ai intrat odată în viața monahală, de acolo nu este firesc, nu este normal, nu este bine, nu este de folos să cauți cale de întoarcere. De asta e bine ca măcar la ușa intrării în mănăstire să te gândești pentru ultima oară. Dacă cumva te vei lăsa vreodată ispitit. Ești convins la intrarea în mănăstire că ar fi una din primele lupte de altfel ale diavolului să te scoată din viața călugărească. Iar tu îți pui stabilă în minte și în suflet pentru această ispită și atunci nu vei avea probleme. Adică devii totalmente hotărât, dedicat, dăruit lui Hristos cu toată ființa ta. Să știe că a venit la viața monahală și că este o intrare fără de întoarcere. Să rămână într-o definitivă statornicie. Statornicia este cea care trebuie să caracterizeze viața oricăruia dintre noi. Nu doar a călugărului, fie el începător sau avansat. Și creștinul este bine să fie statornic în tot ceea ce hotărăște să facă în viața lui. A hotărât tânărul să învețe o meserie, să fie statornic până când dobândește pricepere și își va câștiga existența cu ea. Lipsa statorniciei la acest subiect îl vedem, din păcate, astăzi, încercând pe mulți dintre tinerii noștri și se apucă de o meserie. Li se pare greu. Renunță. Au pierdut timp, au pierdut investiție materială, sufletească, de tot felul. Nu-i nimic. Încă sunt susținuți de părinți. Părinții, mă rog, săracii nu le convine, dar își iubesc copilul și cu siguranță îl susțin. Încearcă altă cale. Acolo, nu sunt pentru așa ceva. Și uite așa, îl ispitește diavolul, cum de altfel îl ispitește pe orice alt tânăr, la care vedem statornicie, adică s-a apucat de un lucru și merge pe drumul acela fără probleme. Și acela a fost încercat. Dar și-a dorit foarte mult acel lucru. A răzbit peste încercări. Și a mers mai departe. Ce să mai vorbim de
însemnătatea statornicii pentru noi mirenii, care, în tinerețe, ne îndrăgostim, iubim și ne asumăm responsabilități. Ne căsătorim. Tot un drum fără de întoarcere. Este un drum fără întoarcere și căsătorie. Dacă așa îl privim și așa ne-l asumăm, îl ducem unde trebuie. Dacă vedem că se poate și întoarce, ne cam batem joc. Nu de căsnicia cu respectiva persoană, cât de noi. Ne-am bătut joc de acea căsătorie. Ne-am bătut joc, de fapt, de noi. Primul care va suferi cel mai tare ești tu, cel care ești lipsit de statornicie în viața conjugală și în multe altele. Să știe că cinstea aceasta este fără de asemănare. Să-i slujească lui Hristos, dăruindu-se cu totul asemenea îngerilor. Vorbește aici clar despre călugării. Dar și noi să purtăm această cinste de a fi strungar, să mă simt într-o mare demnitate, într-o mare cinste. Eu cunosc strungărie. Eu știu să mânuiesc utilajul acela greu care face lucruri minunate. Bine, utilaj greu e cu totul altceva. E un utilaj, da? Ce să mai vorbim de demnitatea pe care o simte un bărbat în prezența femeii iubite? E soțul acelei femei minunate, o consideră și are și temeiuri, nu? Și se simte bine în prezența ei, într-o mare demnitate. La fel și călugărul, să-și vadă de această demnitate, să știe că cinstea aceasta este fără de asemănare, anume să-i slujească lui Hristos, dăruindu-se cu totul asemenea îngerilor. Așa, omul de rând, punând, iată, la mare înălțime călugărul, are acea demnitate, acea cinste de a fi în ceea ce este așezat sau în ceea ce s-a așezat de bunăvoie. Nu singură înalta înțelegere îi va păstra statornicia în cinstea de a-i sluji lui Hristos, dăruit ca monah, s-a dăruit pe sine ca monah. Deci nu doar înalta înțelegere, adică să înțelegi bine cu mintea ce înseamnă să fii călugăr și asta te va ajuta să devii statornic, ci neapărat să simtă că o face dintr-o necesitate sufletească. Nu doar cu mintea, ci și cu inima. Amândouă contopite în voința de a fi călugăr. În voința și în bucuria de a fi mecanic, de a fi șofer, de a fi arhitect, de a fi medic, de a fi soț sau soție, după caz. Să înțelegi ceea ce trebuie să faci, dar să-ți fie ca necesitate sufletească. Chiar simți nevoia de a avea acea persoană lângă tine. Chiar simți bucurie de a privi pacientul, de a face o anamneză responsabilă, de a pune un diagnostic precis și de a-l vindeca, de a face tot posibilul să-l vindeci. A te strădui să faci un traseu ca șofer cât mai bine pentru călătorii pe care îi conduci. Nu? Simți nevoia sufletească de a fi bine. Partea aceasta, ce ține de inimă, va trebui cultivată și încurajată în relațiile ce le avem cu începătorii. Iată, putea să vorbească astfel venerabilul Arsenie Papacioc, nu? Să avem grijă, să avem suplețe cu cei începători, ca să se așeze la inimă partea aceasta. Iubirea călugăriei, iubirea meseriei, ți-o insuflă și venerabilul mentor de la care ai învățat. Ai învățat de la un maestru bun strungărie, ai învățat de la un instructor bun șoferia, ai învățat de la medici, nu doar cu titluri științifice, nu doar cu practică și cazuistică impresionantă, dar în primul rând
Ei văzut iubind ce fac și ți-au insuflat și priceperea, înțelegerea meseriei și dragostea pentru ea. Lucrul acesta să fie în atenția tuturor viețuitorilor în mănăstire. Lucrul acesta să fie în atenția tuturor viețuitorilor pe acest pământ. Să înțelegem ce facem și să iubim ce facem. În inimă zic, unde cu harul lui Dumnezeu sunt toate forțele biruitoare din om, cum se zice în pildă, în capitolul 4, versetul 23, păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea țâșnește viața. Adică în ea este și din ea țâșnește viața. Pe fondul acestei liniștite statornicii va veni noilor începători o eliberare cât mai totală de lume și bunul Dumnezeu le va dărui în toată viața lor multe bogății duhovnicești necunoscute de ei și îi va umple de o supraomenească bucurie. Încercăm o parafrazare. Pe fondul acestei liniștite statornicii, în căsnicie, în meseria, în postura în care ești așezat în societate, va veni noilor începători o eliberare cât mai totală de stresul de a fi în postura. Ați văzut vreodată? Da, am văzut odată un tânăr medic, la 30 și ceva de ani, își terminase cu brio specializarea și avea așa o bucurie și era o hotărâre, o statornicie în cardiologia pe care doar ce o îmbrățișase, devenise specialist în cardiologie. Și îl vedeai cu câtă, nu doar pricepere, parcă era ceva mai mult decât priceperea, cea cu care lucra. Bucuria, statornicia, toate acestea se vedeau. Chiar asta și-a dorit și asta a împlinit, iată, cu înțelegerea posturii și cu bucurie. A înțeles și a simțit. Și îl vedeai, deși era la început, cum lucra întrânsul harului Dumnezeu. Pentru că el a făcut ca om tot ceea ce a trebuit să facă și acum a lucrat și harului Dumnezeu. Îi plinea micile neputințe de om. Știm, nu? Harul lui Dumnezeu când vine în om, are două mari lucrări, pe cele cu neputință le vindecă, pe cele cu lipsă le plinește. Ca Harul lui Dumnezeu să vină peste noi, avem nevoie de această înțelegere a statorniciei cu mintea și a iubirii de a fi statornic în ceea ce am ales. Și Bunul Dumnezeu le va dărui în toată viața lor multe bucurii duhovnicești și materiale celor harnici, nu? Necunoscute de ei și îi va umple de o supraomenească bucurie. Câtă bucurie nu dobândește omul atunci când lucrează cu sârg, cu pricepere, cu bucurie cele pe care le-a îmbrățișat, dar le face. Înțelegem, deci, că această prima faptă bună pe care trebuie să o aibă în vedere orice începător este statornicia pe care să o înțeleagă și să o iubească. Care este virtutea hotărătoare a noilor începători cu care ar putea să biruiască ispitele
și patimile cele din lăuntru și cele din afară. Ei, iată, vedem că ispitele vin și din lăuntru, din interior, din cele pe care le-am acumulat și din afară, din exteriorul omului. Fie de la alți oameni, fie de la diavol, oricum din exteriorul tău. Deci sunt practic trei, din interior și din exterior, iar din exterior de la oameni sau de la diavol. Bun. Deci care este virtutea hotărătoare a noilor începători cu care ar putea să biruiască aceste ispite? Există o virtute? De la început, Dumnezeu a creat pe om cu această puternică și mult discutată însușire, voința liberă. Noi mai știm și din alte discuții, nu? Voința, alături de simțire și de rațiune, sunt cele trei afecte care reprezintă chipul lui Dumnezeu din om, afecte pe care Dumnezeu ni le-a dăruit libere. Iată că voința liberă, ea trebuie să avem grijă mare de ea ca să putem birui toate ispitele și din lăuntru și din afară. Aceasta ni se cere mai întâi, să vrem să biruim ispitele. Dorința, voința de a face. Orice alt lucru din viața omului, bun sau rău. Lupta cu patimile nu este altceva decât un lucru bun, nu? Este să începe cu voința. Îmi doresc să fac cu tare lucru. Îmi doresc să lupt cu patimile. Îmi doresc să merg la muncă. Îmi doresc să plec în concediu. Îmi doresc să fac orice altceva. Ei, primul lucru este legat de voință. Vreau. După aceea încep planurile, cum să fac, cum să trec și cum să împlinesc. Și trec la mers. Că nu doar a zice. A zice este efectul voinței, dar ea se desăvârșește, voința liberă, prin a merge ca să ajungi. Nu? Spunea Părintele Asenie Papa Giovanlu. Nu doar a zice, ci a merge înseamnă a face. Și mișcând va veni neîntârziat harul. Ia. Dacă te miști, dacă te pui în mișcare. Altfel nu. Vrei să biruiești ispita. Și începi să te miști spre această împlinire a biruirii ei. Dacă nu, dacă doar vrei și nu faci nimic, nu te lupți. Omul bolnav, că și ispita poate să fie de fapt o boală, nu? A minții sau a sufletului. Omul bolnav află că este bolnav. Mai întâi se simte nu bine. Se cercetează. Merge consultă un medic. Află că e bolnav. I se spune diagnosticul, i se comunică tratamentul de urmat. El zice, asta e diagnosticul, iată medicamentele, trebuie să mă fac bine. Vreau să mă fac bine. Și doar atât? Nu te faci bine. Trebuie să începi să iei medicamente, trebuie să începi să ții regimul alimentar pe care ți l-a prescris medicul. Trebuie să faci exercițiile de recuperare specifice respectivei boli. Și de-abia după aceea, chiar dacă tu începi să te simți bine, verdictul vindecat nu-l dai tu. Se poate să coincidă cu părerea ta că m-am făcut bine, dar verdictul îl va da medicul. La fel și cu cele duhovnicești. Vreau să mă fac bine de cutare patimă. Ce fac? Mă duc să fiu consultat întâi de toate. Într-adevăr am patimata sau e altceva? Și eu văd doar puțin din. Și mă duc la medic, la duhovnic. Îi spun
simptomele, îi spun toate antecedentele mele. Și din toate acestea, dacă mai e nevoie, mai sondează și el cu alte întrebări și astfel reușește să îți pună diagnosticul și să-ți prescrie tratamentul. Uneori chiar un canon. Trebuie să faci, frate, 300 de mătănii pe zi. Îți este de folos să citești psaltirea, o catismă pe zi neapărat. Să-ți faci canonul tău de rugăciune. Măcar rugăciune de seară și cele de dimineață. Și uite așa, luând un canon, un medicament, începi ușor, ușor să te biruiești acea ispită. Să nu te lași biruit. Depinde de voința liberă. Rugându-ne intens lui Dumnezeu, voind și ostenindu-ne mereu, harul nu va lipsi de la noi. Iată, voind și arătând că vrem, în fapte, ostenindu-ne. Osteneala, nevoința, nu este altceva decât expresia văzută, mișcată de noi, a mișcărilor noastre, că vrem. Și dacă Dumnezeu vede că vrem, atunci vine și harul. Dacă nu mergem deloc, harul nu vine. Iată unde este taina de început și totodată a biruinței noastre. Voința exprimată, mișcată. Harul este de natură divină, nu? Energie necreată. Spune Sfântul Grigorie Palama. Adică o sursă inepuizabilă, pentru că e de la Dumnezeu cel veșnic. Nu se consumă. Nu se epuizează. Nu există o limită acolo. Harul lui Dumnezeu este energie necreată și practic Dumnezeu o creează când vede. O materializează și ne-o dăruiește atunci când vede mișcarea noastră. Doamne, ce puternică este mișcarea noastră în voință. Energia necreată devine energie creată. Și începe să lucreze prin Harul Dumnezeu în viața noastră. Doar pentru că am apăsat pe buton. Am apăsat butonul voinței exprimate prin mișcare. Din primii pași spre viața monahală, duhovnicească, să spunem noi, plină de taine și înțelesuri prea frumoase, noul începător este bine să-și îndrepte inima și să-și însușească o aleasă evlavie nedifuzată și nădăjduită către Maica Domnului. E de mare folos. E de mare folos să-ți îndrepți inima și să-ți însușești această evlavie aleasă către cea aleasă, Maica Domnului. Dar cum o evlavie cu nădejde multă și nedifuzată. Nedifuzată, adică nediluată mai decât, dar și smerită, adică nearătată. Să fie acolo lucrătoare, tainică, profundă, cu nădejde, nearătată și concentrată. Apoi, mereu, cu bucuria în inimă. Aici este una din marile probleme. Ne alungăm repede bucuria din inimă. Trebuie să purtăm bucuria de a fi ai lui Hristos, de a fi ai Maicii Domnului.
Suntem veșnici cu sufletul. Este veșnic. Este veșnică. Pentru ce să mă întristez? N-am voie să mă întristesc cu nimic. E periculos să mă întristez. De asta, apoi mereu cu bucuria în inimă, spune părintele așa, să se recunoască, ai fi un fiu iubitor și nevinovat. Și Maica Domnului va arăta cu prisosință cât de mult se va bucura de a-i fi mamă. Așa cum Hristos Domnul a așezat-o. Nu e. Sunt unii care n-au înțeles. Săraci. Spunem astfel, cu toată părerea de rău pentru ei. N-au înțeles ce a făcut Hristos, deși știu. Știu foarte bine dialogul dintre Hristos răstignit, Ioan Botezătorul și Maica Domnului. Înainte să-și dea sufletul pe cruce, se adresează lui Ioan Botezătorul, arătând către Maica Domnului și spunându-i: Fiule, iată mama ta. Și invers, se adresează Maicii Domnului, arătând către Ioan Apostolul și Evanghelistul, zicând: Femeie, iată fiul tău. Ce a făcut atunci Hristos pe cruce? Prin Ioan a înfiat Maicii Domnului toată lumea. Pe toți cei ce l-au iubit pe Hristos. Ioan este numit și apostolul iubirii. Este reprezentantul, dacă vreți, al nostru, al tuturor celor care îl iubim pe Hristos. Și atunci, dacă îl iubim pe Hristos, cu siguranță devenim fii ai celui care i-a dat viață lui Hristos cel de noi iubit, devenim fii ai Maicii Domnului. Și este bucuroasă să ne înfieze. Dar cum ne facem înfiați ei, ea care vrea să ne înfieze, ea care vrea să-și ducă la bun sfârșit ascultarea pe care Fiul Său și Stăpânul Lumii i-a dat-o, să ne fie nouă mamă. Vrea să se necăjește că, spunea în alt loc Părintele Asenie Papacioc, Maica Domnului este supărată, este necăjită că noi cerem cât poate să ne dea, cât poate să ne ajute. Iată de ce. Nu doar călugărul, ci și creștinul. Ar trebui să o avem pe Maica Domnului nelipsită din evlavia noastră în toată manifestarea ei. Maica Domnului. Bine, uitați-vă că și în rânduielile bisericești nu există rânduială bisericească, că e întinsă, că este mai puțin întinsă ca timp sau ca spațiu scris pe cărți. Nu există rânduială de rugăciune care să nu se adreseze și Maicii Domnului. Într-o cântare dintr-un canon, canonul care de regulă este cuprins din 9 cântări, cât ar fi de întins canonul sau cât ar fi de scurt, ultima alcătuire, ultimul tropar din acea cântare este adresat Maicii Domnului. În unele cărți de slujbă, de ritual, de rugăciune, vedem scris slavă Tatălui, slavă, puncte, puncte, al Treimii. E clar că ce urmează este o alcătuire închinată Sfintei Treimi. Și acum, puncte, puncte, adică și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, în paranteză, al Născătoarei. Adică știu că ceea ce urmează, troparul, alcătuirea, este închinat Maicii Domnului. Eu știu deja când încep să citesc acea alcătuire că mă voi adresa Maicii Domnului. Atunci să știu către cine îmi orientez toată privirea lăuntrică, toată atenția, toată gândirea și simțirea celor pe care le voi citi. Pe care le voi citi cu ochii, dar le voi înțelege cu mintea și le voi simți cu inima și mă voi adresa astfel cum se cuvine Maicii ca un fiu iubitor. O fiică îmbunătățită se ruga Maicii Domnului, zicând: Maica Domnului, arată-te a-mi fi mamă. Iar Maica Domnului a răspuns: arată-te a-mi fi fiică.
Eu ți-e zis, mamă, de mult. Da. Ce patim trebuie să lepede începătorii mai întâi din inima lor ca să poată gusta din bucuria vieții duhovnicești? Să lepede mai întâi patima care este mai aproape de el. Păi hai să punem ruleta și să măsurăm. Patima asta este la 60 de centimetri, patima asta este la 80 de centimetri. Nu vom face asta pentru că patimile, nu așa, măsurăm distanță. Nu. Care este mai aproape? Cea care mă ruptă cel mai mult, cea care mă tulbură mai mult, cea care simt că mă stăpânește mai mult. Ei, mai cu seamă aceea, prima patimă, este cea care, iată, este mai aproape, care stăpânește și cu mai multă tărie. Vin oamenii la spovedit și îi spun păcatele. Și firește că tu ca duhovnic, constatând că are păcatul cu tare, păcatul cu tare, păcatul cu tare, și îl vezi din ceea ce spune, că patima aia, chiar din câte ai înțeles de la el, nu va lepăda. Sau poate greu se va despărți de aceea. Și îi pui în vedere că, de fapt, tocmai aceea trebuie să fie subiectul preocupării sale duhovnicești numărul 1. Adică chiar trebuie să renunți la această patimă. Cea mai des întâlnită patimă, una din cele mai des întâlnite, cam numi aici și bârfa, care e destul de urâtă. Și judecata și osândirea aproape lui. Dar m-am gândit, mi-a fugit mintea la fumat. Sunt foarte, foarte mulți oameni, domne, minunați, ți-s dragi, te ungi cu ei la rană, sunt oameni frumoși la minte, la suflet, cuceritori. Doamne, au patima asta. Și îi propui, uite, de aici încolo nu mai fuma. Caută să te lupți. Caută să-ți asumi această luptă. Dacă tot vrei să... Ei de multe ori vin ca un necaz. Tot vrei să-ți ajute Dumnezeu. Tot vrei să intri în relația asta cu Hristos firească. De a te ajuta Tatăl cel Ceresc. De a te arăta vrednic de ajutorul pe care îl dorești de la el, caută să faci și tu ceva în sensul ăsta. Nu doar să ceri, dă-mi. Arată-te că te-ai întors. Că nu mai ești rătăcit. Și că te lupți. Și vine Harul Dumnezeu și te ajută. Dar măcar să vrei să te lupți. Problema este a lipsei de voință. Omul nu vrea să scape încă de acea patimă. Și e grav. Să știe că va trebui să lupte împotriva tuturor patimilor, dar mai cu multă atenție și într-armare cu acele patimi care îl înconjoară și anume îl pândesc. Sunt unii oameni care au această patimă de ascunsă sub o aparentă virtute. Îmi place să socializez. Îmi place să fiu și cu ora, și cu ora, și cu ora. Sunt prietenos. Lucru bun. La primă vedere, la prima auzire, lucru bun. Dar de fiecare dată când se întâlnește cu câte cineva, dom'le, dacă îți place să te întâlnești cu respectivul, bucură-te de el. Fără să se bucure de tine. Adică, vorbește cu el despre el sau despre tine. Atât. Nu despre X-ules cu care nu-i de față. Sună-ți un prieten acum și spune-i, ce faci? Vreau să ne vedem, să mai vorbim. Ce? De tine și de mine. Și sună-l imediat, dacă ai putea să și ștergi din memorie ceea ce s-a întâmplat 5 minute mai devreme, că l-ai sunat și ai propus să vă întâlniți, să vorbiți despre voi doi,
Sună și spune, vreau să ne întâlnim. De ce? Ce s-a întâmplat? Vreau să vorbim de Cutărescu. O, deja l-ai stârnit. Și vine sigur. Vedem că sămânța aceasta, sâmburile, există. Noi trebuie să cunoaștem acest lucru și să căutăm să le evităm. Chiar dacă s-ar putea să se cam reducă întâlnirile. Nu asta e problema cea mare. Tu nu ți scoți de la inimă pe cei cu care te întâlneai și bârfeai. Te întâlnești cu ei în rugăciune. Îi pomenești la rugăciune tale. Te rogi pentru ei ca Dumnezeu să-i lumineze, să-i înțelepțească, să le dea gânduri bune și s-ar putea să te întâlnești mai des cu el în rugăciune. Și el ajungând pentru rugăciune tale să se îndrepte, să-l cunoască pe Dumnezeu și astfel să fugă de păcat. Și chiar s-ar putea să te întâlnești fizic cu el mai bine, dorind să afle câte ceva de către tine, despre tine și dorind să-ți împărtășească din necazurile sau din bucuriile lui. În lupta lui să fie convins că nu va fi singur. Asta mult îl ajută pe om. Când te lupți, soldat fiind în linia întâi, bine să știi că ai și comandant, că ai și camarad, că ai și ajutor, servant, că ai... Și atunci te urci călare pe tun, asculți și ordinele, vorbești și cu colegul și cu servantul și ești și ai tonusul acela de luptător la cote înalte. Dar dacă te știi singur, ți-a murit comandantul, ți-a murit camaradul, ți-a murit servantul și dușmanul e în fața ta la 10 pași, nici în linia de ochiră nu mai poți lua. E greu. Pentru că este singur om. Nu este bine să fie singur omul pe pământ. A văzut și acum a spus acest lucru, nu? Însuși Dumnezeu la crearea omului. Nu este bine să fie omul singur pe pământ, să-i facem un ajutor din trânsul. Iată, nu numai femeia este ajutor pentru bărbat și bărbatul pentru femeie în egală măsură. Dar noi, oamenii, suntem de ajutor, de fapt, unii pentru alții. Trebuie să căutăm să ne ajutăm, să ne sprijinim în cele bune și mai cu seamă în mântuire. Pentru asta, când ne întâlnim, căutăm să ne fie de folos întâlnirea. Nu să ne fie de o sândă. În lupta lui să fie convins că nu va fi singur, cerând cu inimă de foc ajutorul lui Dumnezeu, al Maicii Domnului, al îngerilor și al oricărui sfânt spre care el are evlavie. Sfinții învață copiii un lucru care nu trebuie să rămână doar la o învățătură din copilărie pentru respectivul om când are să crească. Și noi poate când am fost copii, bine, cei care sunt mai tineri și au făcut religie sau cei care sunt foarte în vârstă și au făcut religie în școală, au învățat la ora de religie că sfinții sunt prieteni ai lui Dumnezeu și prieteni ai oamenilor. În această calitate dublă, iată, mijlocind la unul pentru ceilalți. Noi dacă simțim acest lucru cu adevărat, ne-l asumăm, ne asumăm prietenia cu Sfântul Nicolae, cu Sfântul Ioan Botezătorul, cu Sfântul Gheorghe, cu Sfântul Paisie Aghioritul, pe care astăzi îl prăznuim. N-am putut să nu mă gândesc la el. Am dobândit ceva evlavie. Să ne ajute și nouă cu rugăciunile sale. Da. Toți aceștia sunt marii noștri ajutători, prieteni și mijlocitori. Și Sfinții Îngeri și Maica Domnului peste toți. De ce să nu ne folosim? Și cum ne folosim? Vorbim cu ei. Ca și cu niște prieteni. Nu îi bârfim pe ceilalți. Nu? Vorbim cu ei despre ei. Maica Domnului, ce dor mi-a fost să stau de vorbă cu tine. Ce minunată ești, Maicuța Domnului. Îți mulțumesc, Maica Domnului, că uite, mi-ai ajutat. Mi-ai ajutat în ziua cu tare, când ți-am cerut pentru fiul meu. A avut examen. L-ai ajutat, Maica Domnului, cum nici n-am gândit și cum n-a sperat nici copilul. Și uite, e bine și îți mulțumesc. Rog, uite-ai mine de noi și în continuare. Credeți că e puțin lucru? Pentru Maica Domnului, nu.
Pentru tine, dacă ți se pare puțin, dă mai mult. Și nu era. Dar oricum, înțelege că nu e singur. Lupta este pe toată viața. Doar la început sau bucată de vreme, după care scăpăm de toate și totul se așează. Da. Dar nimic nu-i mai frumos și mai măreț decât să fii stăpânul propriei tale vieți. Să fii rege, stăpân pe sufletul, pe trupul, pe viața ta. Ca un rege ce știe că dușmanul pândește oricând și e vigilent și are santinele așezate. Are armată întărită, în post și în rugăciune, cu smerenie și cu iubire. Și astfel își stăpânește omul viața ca un rege. Post, rugăciune, smerenie și iubire. Armele împotriva diavolului, de care Hristos ne-a vorbit, nu? În lupta cu el, postul și rugăciunea, tactica este smerenia și iubirea, pentru că vrăjmașul nu se poate smeri și nici nu vrea să iubească. Lupta este pe toată viața, dar nimic nu mai frumos și mai măreț decât să fii stăpânul propriei tale vieți și să lupți și să biruiești, având alianță de plină cerul întreg. Hristos, Maica Domnului, Îngerii și toți Sfinții. Cerul întreg. Îndrăzniți, cerând, nu? Eu am biruit. Ne-a spus-o Hristos. Văzându-ne pe toți stăpâni alături de El. Adică, dacă eu am biruit lumea și am ajuns stăpânul, am ajuns să o restăpânesc, să o redobândesc, voi de ce să nu îndrăzniți să biruiți și să vă stăpâniți propria viață, propria lucrare spre mântuire, pe care o facem așa, ca să înțelegem bine astăzi ce am vorbit, cu voința, nu? Voința de a face, pe care o înțeleg, îmi asum în statornicie. Iată, sunt statornic în ce vreau și înțeleg ceea ce vreau să fac și iubesc ceea ce fac. Nu? Vreau să mă lupt, numai decât să fiu luptându-mă cu toate patimile, având voința liberă. Voință pe care o exprim prin tot ceea ce fac. Liber, însemnând că eu decid. Voință liberă pe care Dumnezeu ți-o respectă. Voință liberă pe care tu o folosești în cunoștință de cauză. Atenție, acum îmi vine în minte un alt lucru. Știți că există un fals discurs despre religia în școli, despre creștinism. Că ce creștinismul propovăduiește frica, iadul. Nu. Creștinismul nu propovăduiește decât bucuria, iubirea, pacea. Îți prezintă și ce poți să primești ca răsplată pentru faptul că tu ai ales greșit. Faptele rele duc la rele. Faptele bune duc la rai. Ți se prezintă, te pune în cunoștință de cauză. Creștinismul nu te înfricoșează. De ce să nu vezi? De ce să te sperii de rai, de iad? Că vrei tu să faci fapte rele, e o alegere. Să respectăm, nimic de zis. Dar îți prezint raiul. Eu acolo vreau să vii. N-ai decât să faci cele bune. Manifestându-ți liber voința, fiind statornic în tot ceea ce vrei să faci, înțelegând ce faci și iubind ce faci, și luptându-te neîncetat toată viața cu aliații alături. Să ne fie de folos. Doamne ajută, iubiți credincioși!